Ce cauți aici? Nu e doar un vis, încă nu m-am stins. Nu pot să respir fără dragostea ta. Cât o să mai plâng, cum o să te ajung. Ne-au închis cu ziduri până la cer. Mi-au lăsat numai ploi, iar în inimă nu mai dor. Te iubesc, rup din sufletul meu, vreau doar zâmbetul tău lângă mine. Eu chiar te iubesc, mi-e de ajuns un sărut să las tot ce-am avut pentru tine. Te iubesc, rup din sufletul meu, vreau doar zâmbetul tău lângă mine. Eu chiar te iubesc, mi-e de ajuns un sărut să las tot ce-am avut pentru tine, pentru tine. Neața. Hai, că am terminat. Hai. Ce? De asta și îmbracă-te. Hai, Ei, am înțeles din prima, Carla. Hai. Dar nu e nevoie să faci îmbracă-te. asta. Hai. Carla, chiar nu trebuie să pretinzi că n-ai simțit nimic. Eu? Băi, băiețică, ia fii de la mine. Eu te-am băgat în patul meu pentru că așa am vrut eu, ai înțeles? Eu te-am bifat pe lista mea, nu tu pe a ta. Da? Hai. Hai, îmbracă-te. Hai. De ce te Spăgeam. Nu să-i spăgeam. Nu! De ce? Mi-e frică. Ce? Cum adică ți-e frică? Mi-e frică. Păi dacă unde ai intrat? Nu, nu, mi-e frică. Ok. Hai. Ce faci, mă? Petrule, dacă nu mă crezi că sunt copilul tău, ori îmi dai o mână, ori mă spânzur, ori îmi dau foc. scrochistul dracu care ești? Ieri mi l-ai stricat, fă, era hotărât să fac o treabă bună. Taticule, îmi dau foc? Nu mulțumesc, mi-e foarte cald afară. Atunci, uite cum am gândit eu. Mă duc să-mi fac testul ADN-ul. Aoleu, state! Nu-mi zice că și ăsta e copilul nostru, mă? Ce dracu facem aceea creșă? Adu-mă toți vecinii, mă! Camelia? Camelia, vină puțin, te rog. Păi ce faci? Nu rămâi la micul dejun? Tată, îmi pare rău, dar mă grăbesc, trebuie să plec. Dar nu poți să pleci fără să mănânci ceva. Promit că vin la tine la spital și luăm prânzul împreună. Camelia,
Ce s-a sculat mai devreme tocmai ca să ne pregătească micul dejun. Nu poți să pleci fără să guși ceva. Nu-i frumos. Te rog mult. Fă-o pentru mine. Tată, te rog, nu te supăra, dar chiar mă îngrăpesc. Te rog eu frumos, nu te supăra. Ai răbdare, o să se obișnuiască, da? E serios. Nu? E tânără. Cu vârsta te mai înțelepțești, știi? Așa, mulțumesc frumos. Hai să vedem ce ai pregătit, bine? Carla, pot să știu și eu de ce ți ușa asta închisă? Care e problema ta, Romina? Ia zi, hai, că m-am trezit cu nervi în dimineața asta. Hai, repede, repede, repede. Fabrizio vrea să mergem la restaurant. Așa că pune mâna de te îmbracă și calmează-te, fetițo, da? Ok. Să nu așteptăm toată ziua după tine. Ok, nu o să așteptați. Și ia o pastilă, că văd că... Da, nu stai bine că... Ce faci, mă, nu te-ai îmbrăcat? Nu ești groaznic, lasă-mă. Hai, îmbracă-te. Hai, lasă patul și hai, îmbracă-te. Nu. Hai! Hai, treci. Ia-ți asta. Ia-ți asta și hai, treci, îmbracă. Treci odată. Stai puțin că Hai. Pleacă. Ți-am adus hainele. De ce ești așa agitată? Am pierdut un cercel. Un cercel. Ce cercel? Ăla de la Fabrizio. Ăla frumos, care l-am primit de ziua mea. Fabrizio, te-ai nimerit foarte bine. Și eu am ceva de vorbit cu tine. Hai în casă. Tu ori te descalți, ori rămâi afară. Tu? Ce mai faci pe aceea? Să intru și eu? Ce vorbești, mă? Păi tu ai treabă, mă. Ia, pune mâna pe topor, taie-ți mâna, trage-te în țeapă, dă-ți foc, că mie nu mi-e cald. Haide! Mico. Mă, ieși afară, dracu, Dacia! Vrei să-ți dau una în gură acum? Haide, Roiu și Tontoroiu de aici! Valea, ușchea, du-te, dracu, de aici, așa! Tu ce râzi, mă? Doamne ferește, Doamne, mare ți-e grădina și toți proștii sare gardul la noi în curte. Rămâi, Relu, pare rău, n-am vrut să te sperii. lasă-mă în pace. Stai că nu-ți fac nimic. Vreau doar să te văd. Ești mai frumoasă ca la botez. La botez? Dar de unde știi? Ce faci? Mă urmărești? E doar de tine. Relule, lasă-mă în pace. Rămâne să știi că m-am schimbat. Vreau să fiu iar cu tine, cum eram la început. Lămâie a murit. Tu ai murit, reule. Eu sunt Camelia și nu vreau să te mai văd niciodată în viața mea. Hai, mă, zi, că sunt foarte curios. Eu știu ce am mâncat, dar mai târziu. Tu primul, că ești mosafir. Uite ce propunere am pentru tine. Tu vii cu cerșetorii, curvele, Franța, România, iar eu cu piața din Italia. Adică să fim parteneri. Aoleu! Asta e mult mai proastă decât prima care mi-ai făcut-o să-ți vând afacerea. Nu te supăra. Ar fi mai bine pentru tine dacă ne-am îmbogățit împreună. Din afacerile mele, împreună, Împreună putem fi mai puternici. eu sunt deja. Nu te supăra. De ce vrei tu, doi puternici, să cărăm o petricică în spate? Pietricica asta ar putea deveni munte. Să ne facă terși pe amândoi. Mă, pe cine crezi tu că duci, mă? Eu sunt State Potcovaru. Eu am o minte atât de iute că nimeni nu poate să alerge după ea.
Păi ce încălcește mintea mea, nimeni nu poate să descălcească, mă. E atât de încălcită că nici dracu nu înțelege nimic din cicovoluțiunile alea. Sunt un fenomen. Și vii tu un pârlit, un fugit de familie, un falimentar rupt în cur să faci afaceri cu fenomenul? State, nu te juca. Nu mă joc, mă. Hai că acum e rândul meu, ca gazdă. Știu foarte bine că din cauza ta transport. Bre, mămică, matale ești fetiță, scuze-mă că te întreb, dar cu ce te duci acolo în țărână? Te dracu că mi-am pierdut un inel. Da? Da. Ăsta ce caută pe aici? A venit cu italianul la tactul pe cap. Bine că n-a venit și ăsta să zică că e copilul tău și al tătic. A venit bâlbâil ăla de dimineață, m-a zăpăcit la cap. Iar s-a bâlbâit? Dar ce vrea? Ce întrebare, ce putea mă să vrea decât bani? Dar de ce nu taci, fă? Ce ai fost tu acolo, știi cum a fost? Dar ci că să facă ADN, nu mă auzi. Ce să facă ce ăla? Care vezi dacă ești tată? ADN-ul. Așa. Păi să facă ca să vedem și noi care e. Cum care e, Stivene? Hai fă, mămică, lasă, zici ati stăticul de ăsta cu ADN-ul. Păi da nimica, că a venit Fabriciu acolo și nu mai pleacă dracu odată. Ți-am zis, Stivene, ai uitat? Nana, te rog mult, ajută-mă să-l găsesc, că nu mai pot. Într-o zi ai să-ți pierzi capul la baie. Nu. Ce ai? Că mă sperii. L-am căutat, perdona-mi. Perdona-mi. L-am căutat. Toată dimineața, nu e la baie, l-am căutat, nu. Dar știi unde cred eu că e? În birou la Fabrițiu. Sunt sigură. Fabrițiu. Gata, acolo l-am pierdut. Ești sigură că te simți bine? Da. Ah. Hai, ajută-mă, te rog, de tot. Ia și tu factura. Te rog. Iar nu ești îmbrăcat. Hai, să stai aici. Poate vine cineva. Stai. Să vină. Vină acum. Nu, care să mai zic, îmbracă-te. Hai, îmbracă-te, lasă ceșaful și hai, îmbracă-te. Vorbele sau bune, numai când am învățat că totul-i trecător. Nu-mi pasă ce vine. State, tu deja ai mulți dușmani. Dușmanii mei e foarte deștepți, culmea. Știe să nu se pună cu mine. Culmea, zic. De-aia îți sugerez să te porți frumos cu mine. Te-aș putea ajuta să-ți recuperezi fetele. Tu mă ajuți, eu rămân dator și uite așa ajungem să fim parteneri. Mai bine hai să mergem afară, mă sui în turn, mă arunc cu capul în jos, tu mă prinzi și mă salvezi. Și așa facem afaceri împreună din recunoaștere. Nu? Tu mă iei pe mine de prost. Absolut deloc. Așa că mai gândește la propunerea mea. N-am nevoie. Nu am să uit refuzul tău. O să te distrug. Și să nu vii la mine să ceri ajutorul, pentru că precis te voi refuza. Carla? Carla, ești gata? Nu! Păi hai, ce faci? Dar nu știu la ce fel de restaurant mergi. Întreabă pe Fabrițiu când vine acasă, ce mă întreb pe mine. Păi bine, dar eu mă îmbrac. Oricum te-ai îmbrăca, cred că tot l-ai face de râs pe Fabrițiu, așa că... Într-o zi să știi sfatul, Romina, să știi. Mie? Da.
Vreau și eu să știu cum e să fiu o acretură la 33 de ani. Cum îți permiți? Sei una maledetta, questo sei. Ești o obraznică. Îmi vine să te lăbunesc, asta îmi vine. Da, e adevărat! Ia, nu mai vorbi tu, că te iau la palme, să știi. Pe cine e tu la palme? Te suport numai din cauza lui Fabrizio, asta fac eu. Dar eu O brăznicătură. Nu mai poți să te suport. Ești o brăznicătură de nu mai suport să te văd în fața ochilor mei. Când ai de gând să pleci? Vai via tu, vai via tu din casa asta. Extraordinar, deci bună ziua, nici salut, nici Doamne ajută, nimic. Bine, Ce vrei, fă? Ziceam și eu așa, nu așa se zice, ca lumea? ce-ai făcut, mă, de-a plecat așa? Nu-i treaba ta. Păi zi, mă, ca să-i fac și eu lui bâlbâilă. Gura fă, m-am săturat de clanța ta. Ori taci din gură, ori dormi afară. Dorm afară, din gură nu tac. Uite, dorm aceea sub turna, că n-am mai dormit de mult. Doar vină în famcă. Hai să mergem pe la mine. Hai. Exact asta ne trebuia nu acum. Cum a fost? Am înțeles. Mai așteptăm mult pe tâmpitul ăla de șofer? Cum de la întâlnesc după țigări, am crezut că... Lasă-te de fumat. Îmi cer scuze, trebuie să iau scaunele astea, nu pot să le las așa în stradă. Zifă, ești sigură era Relu? Am fost față în față. Păi și de ce n-ai țipat, fă, să te audă lumea? Eram în mijlocul străzii. Vrei să se uite toată lumea la mine, să mă fac de râs? Extraordinar fost. Ți-e rușine, fă? Tu uiți unde ai stat? Și cum te bătea ăsta de zădea borșul pe nas? Te rog, nu mi-aduce aminte. Ba, ți-aduc aminte că te să fugi de ăsta ca de dracu. Dacă l-ai fi văzut, n-ai fi crezut că e el. Nu avea mustați, era îmbrăcat frumos, avea flori în mână și jura că s-a schimbat. Fă, ăsta nu se schimbă. Nu se schimbă decât în mai rău. Înțelegi? Îl cunosc. Ia dracu pielea pe el. Știu foarte bine asta. Opa! Ce faci, fă, lămâie? Bine? Cu Argentina. Nu, bravo. Fă-l, mă, eu, tu ești fel? Nu, tanti Flacăra, sunt Camelia. Așa, și eu ce-am zis? Ce roche urât ai? Unde-i Maricica, fă? Se prăjește ca chefteaua la pescină. La soare? Ce dracu-i cu asta de inculte așa? Hai să ne prăjim și noi. Hai. Ce râzi așa? Ce-i de râs? Fă, lămâiu. Camelia. Lămâiu. Trebuie să te duci la neastate să-i spui de Relu. Nu, tu e singura din șată care trebuia să știe pentru că e fratele tău. Dacă vrei, spune-le tu. O să le spun. Te-am deranjat cumva? Nu, niciodată. Ce ți-a fost dor de mine? Ah, mi-a fost. Mi-a fost așa de foame. Așa? Am avut o întâlnire de dimineață și am venit să te iau la masă. Și pe urmă, cum vrei tu. Asta e o idee bună, numai să mă schimb, da? Apropo, știi ce am aflat? Știi că a mai apărut un fiu care zice că e al lui State? Pe cuvânt. Nu se poate. Spun sigur. Numai unul. Păi numai unul mi-a spus că am eu ușa. Hai, lasă-mă să mă schimb și mergem. capul meu acum. Deja, mă scuzați, domnule doctor. Te scuzăm. Te scuzăm. A apărut o urgență, a fost un accident de circulație și un copil de 4 ani. Iartă-mă, ce. Du-te. Iar. Nu-i nimic. O să mănânc eu și pentru tine. Iar.
Uite, așa mă îngraș eu. Bun. Cristoșelule, bună. Tu știi că eu nu ți-am cerut multe, că eu mă descurc singur. Dacă îmi te rog ceva, te rog și eu ceva. Nu-i lăsa pe ăștia să mă calce în picioare, să-și bată joc de munca mea. Eu am un plan, dar hai să-l așteptăm și pe Teri, ca să nu vorbim de 2 ori. Teri, vino repede acasă, că avem ceva de discutat. Eu și Cristoșelul te așteptăm să discutăm. Hai, vino repede, nu-l face pe Cristoșelul să te aștepte. Eu ca eu te calc în picioare, dar Cristoșelul te-am pupat. Ești obraznic, asta și am săturat de tine. Și eu m-am săturat de tine, Romina, stai liniștită. Când ai de gând să pleci? Zi! Basta! Eu nu te mai suport! Hai, Carla. Hai, unde ai dispărut? Mă las să-ți caut cercelul ăla afurisit și tu ce faci? L-am găsit. Bravo. Și mie de ce nu mi-ai spus? Am uitat. Despre ce vorbiți voi aici? Romina, crede-mă, nu te interesează pe tine. Hala, ia, stai puțin. Stai puțin. Ești o bugearda. Eu mincinoasă. Da. De ce? M-am prins că aveai pe cineva în cameră mai devreme. Doamne, tu chiar crezi că toată lumea e ca tine? De asta ai încercat să scap de mine și de babă. Și pentru asta era ușa închisă. Wow, ce imaginație bogată. Carla, eu te cunosc foarte bine și știu când minți. Mă întreb doar cine-i fraierul în plasa căruia ai căzut. Dar nu e adevărat. Ba, e adevărat. Oricum nu mă interesează ce zici și ce crezi. Stai. Pa, mătușică. Ți-am zis să nu mai spui așa. Mătușă. Carla, Tu ce cauți aici? mi-era dor de tine. Eu încerc să te scot din casă. Și tu ce faci? Intri iar? Tu-ți bagi joc de mine? Îmi place să mă joc cu bodyguardul unchiului tău. Cât tupeu. Îmbracă-te până nu ne vede iar cineva. E interesantă să Hai. Acum înțeleg de unde e tu temperamentul ăsta. Și încă nu l-ai văzut pe unchiul. Dar nu mă interesează cum e el. Pe mine mă interesează cum ești tu. Ar cam trebui. Că dacă intri acum, nu cred că scap doar cu o palmă. Credeam că după noaptea petrecută împreună, lucrurile se vor schimba între noi. De ce? Pentru că a fost mai mult decât vrei tu să recunoști. Asta crezi tu. Hai, acum pleacă. Hai. Nu pleci cu mâinile tale. Ți-am zis să pleci. Mai încearcă. Mircea, cum mama dracului a aflat țiganul ăsta nenorocit că eu sunt în spatele faptului că poliția a ridicat curvele? Mi-a aruncat în față că joc mortar. Știi, nu e adevărat? Tu ai ridicat curvele, să fii serios. Mircea, ai grijă cum vorbești să n-ajungi tu curvă în închisoare lângă băieți. Eu sunt de partea ta, să știi, Fabrizio. Nu, ți-am cerut părerea. Păcat. Mare păcat. Cât timp tu erai înăuntru cu țiganul, eu am aflat niște lucruri foarte interesante. Dar dacă nu vrei să știi... Hai zi! State s-a trezit cu 2 băieți în loc de 1. 2 băieți, interesant.
Da. Domnul Lucianu mi-a zis că statul nu are decât fete. Peste noapte au apărut 2 care fiecare dintre ei susține că este copilul adevărat al obstate. Bine, te interesezi și îmi spui imediat. Ok, ok. Ăștia-s nebuni, pe cuvântul meu. Ți-am spus că nu mă interesează comentariile tale. Ce cauți, mă? Nu ne-am văzut de mult. O pleacă până nu te vede patron. O să nu te ierte niciodată. Pleacă. Și tu în gunoi. Trebuie să știi că m-am schimbat mult. Îmi vreau viața înapoi. O vreau pe lămâie înapoi. Ai, nu te mai vrea nimeni înapoi. Credeam că tu o să înțelegi mai bine. Știi cum e să-ți pierzi femeia iubită, nu? Să nu vorbești de Roza. De ce, mă? Eu am pierdut-o pe lămâia și acum ai pierdut-o și pe Rozica, nu? Ți-ai zis să taci, mă? Jerry, stai! Ce-i fotă, ta? Ei, nu ta, băi! Tu ai dreptul să vorbești. Jerry! Roza mea, mă. Eu mi-am bătut femeia până am lăsat-o în lasă, mă. Jerry! Aoleu! Nu mă băga în seamă! Că e acolo și a tine! Stai! Patron! Ce uite? E gata? Deocamdată. Laila? Laila? Unde ai fost? Știi că ieri dimineața m-ai închis în garsonieră și n-am avut cum să ies? Și n-am avut nici cum să te sun pentru că nu-mi găsesc nenorocitul ăla de telefon. Pare rău, nu mi-am dat seama. Te-am închis din greșeală. Da, bravo, tocmai ieri. Nu? Când știi că voiam să mă văd cu Thierry. Și ce crezi că a fost vina mea? Stai, măi, te rog, calmează-te. Nu te supăra, te rog, nu vreau să ne certăm. Ești singura mea prietenă. Îmi pare rău. Am avut o zi plină la facultate ieri și mă mai bate la cap și mătuși mea cu Carla aia ei. Hai să mergem la Thierry. Amândouă. Acum? Acum. Nu pot, am niște probleme. Ce probleme? Cu facultatea, am probleme mari. Nu știu ce să fac, pentru că proful de regie nu mă mai înghite, eu nu sunt în stare să mai fac niciun proiect și o să mă pice. Evident că o să mă pice, că sunt pras. Mă întorc imediat. Facem un ceai și discutăm, da? Da. De ce a venit, mă, ăsta aici? State! Taci. Să ia bataie. De ce ai venit, mă? Am venit să îngrop secura. Bă, sper că n-ai adus-o cu tine, că te tai și te îngrop cu ea cu tot. State, știu că merit. Tu meriți mai rău de atâta, mă, relule. Pentru că te-a făcut. Pentru cât ai făcut. Ce să zic acum, că nu se înțelegea. Păi da, bă, dar să știe omul exact. Mă, dacă nu faci tu observație mie de față cu lume străină, nu ai liniște, mă. Pentru că Acum să mă dracu în pace, chiar așa mă... Am greșit, îmi pare rău! Îmi pare rău! Ce crezi, bă, că acum vii să spui îmi pare rău, gata, după ce bagi zâzanii între mine și nevastă mea? Ce-ți pare rău? Și noi ce facem acum? Începem să te iertăm? Hai, mă, să-l iertăm. Hai să începem să-l iertăm. Mai ales asta. Ia uite-o. Uite-te acolo și la ea. Ia uite în ce ala i-a dus-o după cât săraca ai snopit-o în bătaie, că abia să ține pe picioare. Ia uite-o cum stă acolo așa ca un câine. Lămâia! Ce cauți, mă, aici? Argentina, sunt fratele tău. Mă, pentru ce ai făcut tu, tăticu? Eu te urăsc mai mult decât toți ăștia. Ia zi-ne asta de la arestez. Ce să-l arestezi, bă? Îl lecăm și îl împușcăm pentru că suntem martori toți că e apărare, gata? Îmi pare rău, Năstat. Uite, am dovada că am intenții bune, că m-am schimbat. Stai! Cum te-ai schimbat, mă? Am bani. Crede, mă, că te-ai schimbat. Okay, he's got my number and you can worry me, baby, here I am. Either you make the time. Da, uite, scrie stop. Stai butonul tău? Înțeleg că ai avut o zi bună? Cam așa ceva. Îmi pare rău că n-am venit la timp să mergem la masă, dar am avut niște întâlniri importante. Nu e nicio problemă. Oricum nu prea aveam chef. Și asta însemna să o văd pe Romina
indigestia, știi tu. Glumeam. Să știi că m-am mai gândit. Și nu e chiar atât de rău. România, oamenii, țara. Da, Vero? Sper să ai dreptate. Ție? Cum ți-a mers? Așa și așa. Bine. Fii atent aici. Să nu te dai bătut. Și asta pentru că e o caracteristică principală a familiei. Am înțeles. Ok. Unchiule. Ce? Te iubesc. Și eu. Frumos ești. Frumoasă ca mama ta, ca Izabela. Ok, Oh, no. ok. Oh, no, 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 He's no, got no, my number and Nessun you dorma. can. Baby, here I am. Do you make the time? Oh, just protect me. I'm not. Și asta, mă? Bani? Banii sunt... Banii munciți de mine, ți-am adus ție pe toți neastate și o să-ți mai dau. Îmi dai tu mie, mă, bani, mă! Te rog. Bani pătați de sângele lui Aurică, mă? Atunci ce să fac ca să mă iertați? Ce să fac? Să mori, mă! Nu mai te iartă nimeni, mă, pe tine pentru ce ai făcut lui tactul, dar muri săracul de inimă rea, Dumnezeu să-l aibă în paza lui! Asta m-am schimbat, de ce nu mă crezi? N-am cum să te cred, mă! Că eu în școala vieții aia mare, care a avut-o și Aurică, Dumnezeu să-l odihnească. Băi, hai bă, ridică-te și du-te acasă. Pleacă, bă, bă, hai, da, duceți, ce mai mai repede, repede, mâncăm. Pleacă, relule. Hai, Stai, bani, te rog, Pleacă, relule. Pleacă până nu te omorâm. Hai, te rog, ia-i. pleacă. Hai, Ești, bă, hai, bă. hai. Ești afară, tația, du-te, dracu, Ăsta te, mă, ce trecu, mă, e cu ăștia, mă? Bâlbâitul, italianul, relu, chiar așa intră care vrea la noi în casă, mă? Unde te duci? Intru în casă. Ai de gând să taci din gură? Mă duc aceea. Păi, așa. Dacă ai treabă cu mine, duc aceea. Foarte bine, la revedere. O zi frumoasă, plină de păsărele. Te-ai liniștit? Să zicem că da. Bun, atunci poți să-mi spui ce s-a întâmplat la state? A refuzat și parteneriatul. Mi-a aruncat în față că joc murdar. Nana, sunt nevoit să fac ce nu mi-am dorit deloc. Fabrizio, ți-am spus, găsește punctul slab. Știu eu foarte bine ce am de făcut. Curvele și cerșetorii nu înseamnă nimic. O pierdere ca asta nu e sfârșitul lumii pentru un țigan. În câteva săptămâni face 10 transporturi până în Franța și nenorocite de alea se găsesc pe toate drumurile. Dar, Nana, nu credeam că o să ajungă până aici. Dar n-ai încotro. Știu eu foarte bine unde să-l lovesc. Exact unde îl doare mai tare. Nana, stai puțin. S-a întâmplat ceva cu Carla. Din câte știu eu, nu. E schimbată. I-a revenit cheful de viață. Singura persoană cu care s-a văzut este nepoata mea, Laila. Se pare că i-a făcut bine. Să o mai aduci pe la noi. Dar fi cu ochii pe el. Ce face, mă, băiatul ăsta, mă, de nu mai vine, mă?
Ei, avut treabă. tu te-ai uitat la cucul nostru? Al nostru, mă! Ai venit? Bine că ai venit și tu, că vreau să fac un anunț important. Ce, facem o adunare de familie? Da, exact. Flacăru, vino până aici că vreau... Ce bine mă bucur că mă primești înapoi în casă! Da. Mulțumesc foarte mult, mă! Hai, fă! Te-am chemat pentru că vreau să fac un anunț important. Ce mă, vrei să-l dai în gât pe bălbăit? Nu fă! Vreau să vă anunț că până să lămurește lucrurile cu băieții ăștia, Rocky o să vină să stea aici cu noi în casă. Tu ce să faci tu, mă, prostia asta, că el e copilul nostru? Uite, pentru că așa vreau eu. Da? Ce să spun? Te-ai supărat? Oh. Gabriel, ia uite, am făcut un nou record. Stai, știi că nu-mi place să faci acest lucru, pentru că mă încrunt și mie să riduri. Te-am rugat. Lasă odată gargara și zi cum stăm cu afacerile. State! Dacă tu mă lași fără băiatul ăsta pe mine, eu-ți rup ție capul ăla de rădăcină! E, uite, de-aia nu mai pot eu fă. Că v-a supărat voi. Stăm foarte bine, a fost foarte bună ideea ta cu răscumpăratul. Mi-ai bani gârlă, dar ai grijă să nu afle tatăl tău. Jul, Ți-am spus. E cu teama de tata... Bine, teama de tata, ca teama de tata, dar teama de mama. Madame la Flam, ce plăcere să vă revăd. Mi-aș dori să stau mai mult cu dumneavoastră de vorbă, dar... Da, deci la intersecție. Acum. Stai acolo. Ai o floare, nu spii. Ce faci, mă? Mămico... Eu mă dau cu curul de pământ că e băiatul meu și țip la state de mă lasă ăsta pe afară și tu ce faci, mă? Păi, dar nu sunt eu băiatul tău, ce crezi că e Rocky ăla? Lasă-l pe Rocky. Tu îl faci pe tactul, mă? Mămico... Nici o mămico. Mă, tu ai cumpărat afacerea care a vândut-o state, mă? Mă, tu ca și bălbăitul ăla ai mințit pe state, mă? Bă, tu ești nebun? Crezi că e bine să se mute Rocky aici? Încep și tu, Teri? Te rog eu frumos, nu începe și tu. O să o pun pe madame avocat celula, să se intereseze de el, să vadă ce cu el, de unde a apărut și el. Dar până atunci, e bine să vină și să stea aici. Să-l am aici, în casă. Ca pe dușman. Da. Să-i controlez pe toți. Pe Rocky, pe Leon și mai e unul. Încă un copil? Nu, mă, mai e unul care l-a adus pe Rocky aici. Că Rocky n-a venit el așa de unul singur cu desaga în spate, hai mă duc la state, că nu-mi duce capul. E unul și nu știm încă cine e. Dar o să știm cine e. Dar de unde să fi știut ăsta de Cobra? Nu știu, mă, nu mă interesează. Ei? Ăștia doi să riscă mult. Mă, juniorule, mă, băiatul meu mic și scump, mă. Eu văd acum numai cifre de supărare, mă. De când ne-a zis nouă Cobra la Nisa că eu sunt băiatul vostru, viața mea s-a schimbat. Așa, și ce-i rău în asta? Ia, că acum ai o familie, că ești moștenitor de state, că ai avere, că ai un nume. Ești un escrochis bâlbâi care vrea să-ți o tramă. Dar ne ocupăm noi și de asta. Ce-ți lipsește ție, mă? Vreau să fiu ca înainte. Vreau să fac ce vreau, când vreau. Fără să dau socoteală nimănui. Eu vreau să fiu liber. Mămică, nu mă înțelege greșit. Mie îmi place că am o familie. Dar... State, ți-a vândut afacerea. De ce? Afaceri cu trafic de adopții de puradei la noi în familie nu se poate. De ce? Eu nu înțeleg ce e așa rău. Mamă, eu făceam un teanc de bani și oameni care nu puteau să aibă copii, eu îi făceam părinți. Nu se poate așa ceva la noi, mai ales dacă ni l-a luat pe norocelul la Nisa. Noi ne ocupăm de curvi și cerșători, pău! Păi de asta se ocupă state, cu Thierry și cu Steven. Dar eu? E o afacere și pentru tine, că s-a gândit state la una și pentru tine. S-a gândit să fac ce vrea el. Păi da,
că e tăticul tău și el știe mai bine ce e bine pentru tine. Dacă zice să te duci la metrou, te duci la metrou și muncești acolo. Mămico, punct. Eu vreau afacerea mea. Punct, nu se poate. Ia-ți gândul după ea. Gata. Dar atunci nu-i spune. Te rog eu, mămico. Mă, juniorul meu și spumă. Mă, eu aș făcea orice pentru tine, mă. Tu știi asta, dar eu pe tactul nu pot să-l minți, mămică. Că e moartă de om și pentru mine și pentru tine. Tu nu-l cunoști cum îl știu eu. Situația e asta. Gabriel deja e în casă. Rocky vine acum. Și dacă unul e, înseamnă că unul nu e băiatul tău. Și îl am pe micinos aproape de mine. Eu trebuie să aflu dacă Rocky a aflat că eu am pierdut un copil și în felul ăsta încearcă să-și facă și el un loc, sau dacă juniorul a pus la cale chestia asta mai de mult împreună cu Cobra. Periculos. De asta te-am pe tine. Și pe ăla care mi l-a adus mie pe Rocky, o să-l aranjez eu. Bună seara, Steven!